Salutare oameni buni, numele meu e Doț și vă invit alături de mine să intrăm în lumea lui Vericu Detailing, să vedem și noi cum o duce un detailer profesionist care face acest lucru doar din pasiune, nu și pentru bani. Hit că are 7 conturi pe OLX cu 15 anunțuri diferite. Haideți să vedem. Să înceapă aventura. Aplauze, vă rog. Opa! Ce e asta? The Boss. Best Detailer of the Year. Păi dar nu trebuia să mai facă, că ăsta clar că e Vericu. Unde-s pasaturile? Unde-s golfurile? Nu le văd. Hall of Fame. Opa. Opa. And the winner is... Vericu! Adevărat. Muzică frumos, petrecere. Ăsta cred că e Vericu de fapt. I-a dat bunica sub premiu. A picat iPhone-ul pe jos. A, ce ai făcut? Ce ai făcut, bobiță? Na, că începem. O, da, ce oraș frumos stă Vericu aici. Pe canapea, frumos. Astea scârpe? Sau face și infolieri? A, unde e galbenul de taxi? Ia cătăl și albul. Păi asta cred că sunt cele mai folosite. Adevărat. Ce canapea are? Wow. AJM. Faină mașina. Ori are ITP. Nu vom ști niciodată. Opa, o mașină murdară. Să începem munca. Fac primul client. Nu ne trebuie nouă tutoriale, că am mai spălat noi covoare cu bunica când eram mici. Pac. Nu, fără tutoriale. Cu spumă. Spumă radioactivă. Ce viteză are Vericu. Bam, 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 bam. Merge și pup, face sport. Jap, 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 pac, pac. Pe jante, pe bară, pac, pac, pac. Mașina asta costă cât tot satul de unde e Vericu. Dar nu mai contează. Jap, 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 pac, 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 spumă, spumă, spumă. O mai ia apă diluată cu ceva să pună, nu e spumă, că n-are Vericu bani să dea cu soluții și din astea. Pac, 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 pac. Pac, pac, jante, pac, pac, pac. Gata, hai să o curățăm acum. Ce frumos arată după ce s-a dat cu spumă. Parcă e altă mașină. Incredibil așa ceva. Ce jante sunt astea? Păi de-astea sunt alvelope, nu anvelope. Bine, cred că mașina asta e tot al un Veric. Nu neapărat Veric. Eu a plecat prin Germania, a făcut un ban. S-a întors și a luat mașină. A venit cu ea pe roți. Pe roțile de la șlep. Nu neapărat pe roțile mașinii. Opa, că dăm cu apă la interior. Ce ai făcut? Aoleu. Gata. Ia să-i facem un interior de exterior, bossule, cu 15 lei. Curățăm aici frumos, elegant. Ia ce... Opa! Păi asta e de-aia cu senzori. Din ăla la picior aici, pac! Ia ce tipsuri alea de la Akrapovici. De pe AliExpress. Hai să dăm toată spuma jos. Frumos, elegant. Pac, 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 pac. Mai avem spumă? Nu mai avem spumă. E curată. Pac. Acum să dăm cu cârpa. Tricoul ăla vechi pe care nu-l aruncă nimeni din casă, că a devenit cârpă peste noapte, nu mai e tricou, e tot rupt.
ai făcut 15 cârpe dintr-un tricou vechi, nu contează că șterge. Vorba aia, reciclare, nu? Hai să ștergem grila asta frumoasă. Pac, să dăm mașina uscată, frumos, înapoi. Pac, pac, pac. Asta avea să fie V12, ma. Bine, n-are numere, sigur e pe Bulgaria, pe o bunică moartă sau ceva de genul, sau pe cineva cu handicap, să nu plătim impozit. Cum adică să dăm bani pe impozit la mașini? Inacceptabil. Pac. Ca nouă e mașina acum. Pac, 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 și portbagajul, pac, și luneta, pac. Ștergem aici frumos. Și plafonul. Impecabil, domnule. Ca nouă mașina asta acum. Impecabil. Gata, pe OLX cu ea. Cum să-i facem? Nu ne trebuie tutorial, că am spălat și noi geamuri când eram mici cu Nufăr sau Triumf. Pac, apă cu săpun. Pac, destul am dat. A, da, tot cu cârpă, am crezut că șterge cu ziarul, cum se făcea mai de mult pe vremuri, ștergeai geamul cu ziarul, că așa era bine. Frumos. Altceva. Facem și geamurile laterale. Pac, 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 pac. Gata. Ca nou. Incredibil așa ceva cum arată. Fac, mai dăm niște apă și săpun. Gata. Și ștergem. Să ștergem și pe aici, că am dat și pe lângă cu soluție. Nu-i bine? Incredibil, domnule. Nici de fabrică n-au arătat așa geamurile astea. Iar hai să ne imaginăm că de fapt ștergem cu ziarul, nu cu cârpa geamurile astea. Ar fi mai distractiv așa. Și acum să-i facem, nu ne trebuie, că am spălat covoare în spatele blocului, le-am bătut. Hai să facem interiorul. Pac, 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 pac. Adevărată spuma asta. Radioactivă. Dacă am greu se întoarce vericul ăsta. Pac, cu aspiratorul. Altceva. Trage aspiratorul ăsta de toți banii. Bine, el l-a cumpărat, îi dă retur peste 14 zile, după aia ia din nou resigilat, salvează un ban. Că îi face el undeva un semn, unde nu vă dă de la magazin, că e zgâriat, că din alea. Și a economisit un ban. Bea deștept, nu? Trebuie să meargă treaba, nu? Să mănânce și gura lui ceva. Gata. Ca noi acest scaun. Incredibil. Astea sunt preșuri de alea de la Lidl. 100%. Nu știu de ce le-a mai dus la curățat, că putea să cumpere altele, că doar câte 20 de lei. Oh, da, și în portbagaj. Asta nu cred că e de la Lidl. Dar din ăla de la intrare, din casă. 100%. Să-l curățăm frumos. Gata. Închidem portbagajul. Facem și acest scaun. Pac, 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 pac. Spumă, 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 spumă. Incredibil, domnule. N-am văzut în viața mea pe cineva mai profesionist decât Vericul la curățat de scaune. Se observă experiența lui
și verile în care a fost lăsat la bunici la sat și bunica l-a pus să spele și să bată covoare în spatele casei. Incredibil experiența, aș spune cuvântul. Incredibil, ce mână fină are. Doamne, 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 doamne. Nu-mi vine a crede ce-mi văd ochii. Incredibil. Ce repede se mișcă, ce mână fină. Ta. Și cu mătura ar putea să curețe scaunul Vericu. Era mic, n-avea el aspirator la sat la mamaie. Incredibil. Nu-mi vine să cred așa ceva. Uitați ce repede se mișcă Vericu. Pac, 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 pac. Nu stăm la discuții. Treaba-i treabă. Să punem la loc sculele. Închidem mașina. Asta aici e la de rezervă. Hai să luăm un pic de benzină înainte să plecăm. Pac, pac, pac. Am luat 5 litri. Punem în pasat când mergem acasă. Acum plecăm acasă. Gata. Am ocit Vericu. E rupt de oboseală. Ce s-a întâmplat aici? Aoleu. A venit apa și n-are asigurare pe garaj. Ce supărat e Vericu. Doamne, îmi pare și pe de el. Hopa. Mănuși, curea, click, click. Bocanci de pompier. Hopa. Na, că tot vorbeam de verile pierdute la sat la bunica. Acum suntem la ea în grajd. Am renovat un pic. Niște ventilatoare de E46 pe pereți aici. Să scoată mirosul de cal ce era înainte de pe dezmembrări. Niște scule. Un pic de ulei pentru pasat. O să fi freon, încarcă clime vara. Cine știe. Un pic mai mult ulei pentru pasat. Ciocănelul, tot pentru pasat. O, poate Vericu și vopsește în timpul liber. Sau de fapt nu, unchiul vine și vopsește în timpul liber aici. Da, corect. E afacere de familie până la urmă. Să vedem ce ne va rezerva viitorul alături de Vericu. Vă invit după aia să mai veniți să vă uitați și la următorul episod când vom face prima mașină aici în grajdul lui bunica. Până atunci, like, comment, share, din astea chestii, habar n-am. Asta e la Caterinca făcut, cine se supără, se supără, cine nu se supără, nu se supără, evident. Salutare vericilor, numai bine!